Primarul județului Sălaș, Ionel Ciunt, le-a cerut tuturor directorilor de instituții deconcentrate din Sălaș să inițieze măsuri concrete pentru eficientizarea activității, astfel încât sălășenii să nu mai aștepte ore în șir pe holuri. Prefectul Ionel Ciunt a solicitat astăzi eficiență în toate instituțiile deconcentrate, astfel încât sălășenii să nu mai aștepte timp îndelungat pe holurile acestora. Punem un accent și pe ceea ce înseamnă activitatea calitativă în instituțiile pe care le conduceți, pentru că știu și vin unii cetățeni de la dumneavoastră, ajung la noi în audiență, la prefectură. Se stă încă totuși mult pe holurile instituțiilor și persoane care au probleme, poate nu întreabă nimeni o oră, două, de ce au ajuns acolo. Și rugămintea mea este pentru acest an să dați o atenție deosebită relației cu cetățenii, cu persoanele care au nevoie de serviciile colegilor din instituțiile pe care dumneavoastră le conduceți.